alimentare cu apă rece. Acestea sunt echipamentele suplimentare pe care noi le montăm pentru alimentarea cu apă rece. Deci în loc să avem o simplă țeavă care este racordată la baterii pentru consum, apă rece, avem rezervor stocare, Easy Box, da, pentru ridicare presiune, să nu fim dependenți de presiunea de la rețea. Apa este stocată în acest rezervor care este tratat antibacterii și de asemenea avem acest vas de expansiune cu manometru pentru monitorizare și cel mai important, stație de filtrare. Observați aceste 3 filtre care ne ajută să avem o apă mai curată decât cea pe care o primim de la rețea, astfel încât ea să fie și potabilă, să o putem consuma în situația în care dorim să facem asta.